Îi cunoașteți bine pe vecinii dumneavoastră? Pe unii mai bine, pe alții mai puțin bine. Știți cum e. Cunoșteați pe Laura Pascu? Te rog să spui cât mult costă. 400-500. Și cât durează? 2-3 zile. Nu durează mult. De ce ai dat să mănânci? Am găsit cu Matei când am venit. El mi-a cerut, mi-a spus mi-e foame. E posibil sau nu să fie așa cum zic eu? E posibil sau nu să fie un criminal din bloc? Zi, Sandule, vezi, mă, că eu să te spun? Asta aștepți?